Așa modele de pat avem în continuare. Uite, vezi, pat 2 pe 6 la 1400, saltea la 1999, 3400, 98 de lei. Aici avem o canapea extensibilă, un pat rabatabil. Aici avem un pat foarte înalt, este și el rabatabil. Așa. Care și el este la prețul de 1499 de lei. Uite aici, preț de preț. Acum, dacă nici astea nu sunt prețuri. Asta este pad tot 2 pe 1, 6. Aoleu. Aoleu. Zi tu. Pad de o persoană, cea de 100.